care entități interdimensionale, inclusiv demonice, poftim malefice, pot domina și pot interveni și să dea un soi de conștiință acestor organisme care nu mai sunt biologice pe bază de carbon, ci sunt pe bază de siliciu. Adică un moment care nu numai că de cotitură vis-a-vis de omenire și planetare, e un moment de dominare totală și, repet, de a deveni ca omul, creația lui Dumnezeu, să devină o subspecie și nu mai e o specie dominantă a Pământului, a planetei. Da, înseamnă Acum, că singura variantă... mai întreabă-mă tu ce vrei, că uite, mai stau vreo 2-3 minute, că ți-am zis că cam o oră stau și am stat deja vreo oră și 10 minute, iar mai păcălit. Singura variantă de exterminare a lor, dacă o iau razna și vor ei să ne omoare, ar fi să-i lăsăm fără apă, nu? Asta ar fi cel mai simplu. Pe ăștia cu AI-ul. Păi nu, tu gândește că sunt milioane și milioane de servere și de baze de date în care sunt mai ales ăștia vor vor să le mute în spațiu unde nu mai se pune problema de răcire prin apă. Și cum să le ții fără apă? Pentru că tu trebuie să-ți omori toate serverele și tot internetul. Adică nu poți, de-aia spune Elon Musk că nu se mai poate face nimic, pentru că nu poți să ucizi internetul. Că dacă ai omorât internetul, gândește că ai omorât tot sistemul, de la avioane, nu știu, zboruri, la chestii care se fac online deja, administrație, toate la un loc. Adică nu poți să te duci punctual, să zici, bă, uite, aici, nu știu, nu mai acționăm sau nu știu ce facem. Elon Musk asta, că n-am apucat să zic ce a zis Musk a zis numai că nu mai poate fi oprită treaba, a dat o predicție sumbră, a spus că până în 5 ani, a dat un orizont de, hai să zicem, dus la maxim la 5 ani, poftim, dar el a zis până în 5 ani, AI-ul general, deci că ăsta AI-ul planetar va deveni de mii de ori mai inteligent decât toată omenirea la un loc. Adică, deci, tot ce poate avea coeficiente de inteligență adunate ale oamenilor planetei, ceea ce e înspăimântător, adică, deci nu e vorba că, să zicem, cel mai deștept om al planetei are, iau așa, un IQ de, să zicem, 200, 220, ca să avem o inteligență artificială cu echivalent IQ de 300. Nu! El spune că în 5 ani creșterea e atât exponențială de atâtea mii și zeci de mii și de atâtea ori, încât va depăși întreaga inteligență planetară acestei AI. Adică tu îți dai seama ce entitate se naște, deci, adică omul în momentul ăla are gândirea unei furnici pentru acea entitate. Lumea nu realizează în ce situații ne aflăm, deci, iar acest Elon Musk este la rândul lui producător de inteligență artificială, că l-are pe groc, da? Și cu toate alea, deci știe ce vorbește. El a tras atenția de cel puțin 2 ani de un astfel de incident, cum tocmai s-a întâmplat. Și gândește-te la ce scară vorbește el, adică, deci el practic spune că aceste AI, în momentul în care avea loc și saltul cuantic, care aproxima tot în acest interval de 5 ani, când tot în acest interval de 5 ani apare și AGI-ul, după unici care ar fi apărut, după aia apare superinteligența artificială, SAI-ul, gândește-te că el îți spune că se naște un Dumnezeu digital atât de puternic încât fiecare om în parte ca nivel de inteligență față de această inteligență globală, digitală, e cum ai avea creierul unei furnici. Adică cum te uiți tu acum la o furnică și zici, bă, ce avea asta în cap și ce vrea ea să facă, așa vei fi tu ca om, ca entitate pentru acea inteligență care spune el că va fi până în 5 ani. Deci nu-ți vorbește că în 2100, 2245. Acum o să vedem și vis-a-vis de 12 august, nu știu, lumea cred că n-a uitat, nu? Că se oprește gravitația planetei 7 secunde. Da, pe 12 august, da? Pe 12 august, pe la ora 16. Trebuie să facem emisiune în direct. Vezi că sunt și pleiadele atunci, am zic telesaturi, avem și eclipsă și pleiade. E eclipsă, da. Cad de-astea, cad de foc din cer, cad stele. Da, asteroizii cad de acolo, să fie foc din cer. Deci atunci o să avem o ediție specială, să fii și tu în studio aici, măcar să levităm împreună. Și să zburăm până la tavan, dar ne ținem cu centuri din alea speciale. Nu, eu sunt mai greu ca tine, deci tu o să te duci mai repede la tavan. Eu mă duc până în tavanul ăsta, poate îl reparăm până atunci.
Da, va fi ceva interesant. Deci fii atent ce ai făcut. Mai păcălit cu emisiunea de deja, vorbesc de un sfert de oră în plus, Păi da, mă, dar dar mai ești lăsat, celebru. dar mai lăsat fără să aflu ce bea lumea, mă. Bă, dar acum să arăt cum berea rece, locul întâi, 48%. Tu nu Păi, vezi dar n-ai acolo pus-o. televotul? Nu, n-ai pus nimic pe ecran. Păi dar ce facem? De ce nu vezi televotul? Nu înțeleg. Deci mă lași așa, auzi, Mihai, mă? arată pe tot ecranul televotul că Bogdan Comaroni nu știe ce să bea. Deci Mă bere lași pe rece. uscat, așa. Frate, deci bere rece, da? Trebuie să bei 48%, e clară asta treaba. Deci Apoi- românul e pe bere, nu? De regulă, se deduce. Deci se deduce de aici că românul e pe bere, de regulă, nu? Pe bere rece. 48%, acum nu sunt toți. Știi, dacă era referendumul picat și asta, că nu era peste 50%. Dar imediat o să citești alte categorii, dar vreau să citesc un mesaj ca să vezi tu ce telespectatori ai, să le dai Dumnezeu sănătate. Ce domnul Comaroni descrie perfect golemul digital. Ar fi interesant dacă domnul Comaroni ne-ar vorbi despre primul golem, cel din Praga, și istoria lui. Așa să înțelegeți mai ușor golemul digital din zilele noastre. Da, deci golemul e o entitate evreiască, o ființă neînsuflețită care e prin anumite chestiuni ale cabalei și chestii mistice îi se dă o viață, poftim, și primește o misiune, că tocmai de aici apare, că cu golemul de la Praga, și care evident poate acționa împotriva oamenilor și omenirii. Cine vrea să studieze mai mult, să caute, a fost scrisă Are și o și carte, golemul ăsta de la s-a făcut Praga, și da? un film. Da, s-a făcut și un film. Deci 49% sunt pe bere, asta puțin. Bă, foarte Bă, multe voturi, oricum, aproape 1000 de voturi în 17 minute. Șprițul Berea pe rece, gheață, deci hai mă, oamenii, deci nu sunt oamenii cu mine cu șpriț cu gheață, doar 27%. risc cu gheață ca tine doar 27% sunteți, Bogdan. Tărie la congelator 9%, ăștia sunt 9% ardeneni. destul de bine, da. Asta e Da, bine. stăm bine. Vinul simplu rece 15%, băuturi adevărați. Da, dar vezi, uite, dacă ai dreptate, că dacă aduni, ia cât iese, deci 32% are și pe vin. Vezi, șpriț cu gheață sau vinul Cu simplu vinul. la rece. Păi da, pentru că Da. unii nu vor neapărat cu Nu, apă. mă, nu 32, mă, 42. 42, da, corect. 42%. Păi deci e un 42 la 49. Bine, 48. da, dacă o Mai pui devreme, așa, mai devreme era 49. Deci un 48 la 42, asta îți arată că 90% din poporul român e pe Păi nu, bere nu, și nu pe e șpriț. adevărat, că noi n-am pus apă aici. Dacă puneam apă, să vezi că câți erau cu apă. Sau, mă Nu rog, cu cred băuturi eu. non-alcoolice. Nu cred că românii sunt pe apă. Păi mai Auzi, fac tu un știi aia- televot cu bă, tu știi aia alcool cu- și nealcool. Tu știi pe aia cu Dănuț Lupu, mă, la procesul etapei cu Nu Fiat? știu, nu. Zi. Deci era Dănuț Lupu la procesul etapei în perioada lui de glorie maximă bahică și cu Ioanițoaia se discuta, știi, faze de alea, nu știu ce, că ai făcut, că era în offside, că paca. Nu știu. Bă, și mai știu acum ce fotbalist era unul, că era de mult, cu mult timp în urmă, și ăla, nu știu, greșise ceva, se dăduse gol, era nu știu cum. Și Ioanițoaia îl ia pe ăla prin telefon. Zici că, bă, zice, nu știu cum, că ce ai făcut, de ce ai greșit, că ce s-a întâmplat, că nu știu. Păi și termină ăla, nu știu ce zice ăla, că a fost nasol, că l-a surprins, că așa. Și Ioanițoaia zice lui Dănuț Lupu, ce Dănuțe, zice, ia zi și tu, nu știu cum. Și ăla era la telefon. Și îl ia Dănuț Lupu pe ăla, zice, auzi bă, zice, tu, zice, zice, aseară, zice, nu știu cum ai băut ceva, zice, cum era Dănuț Lupu. Și ăla zice, nu, Dane, zice, am băut apă. La care Dănuț Lupu, fii atent aici, genial, bă, pe planetă, Dănuț Lupu zice, fii atent, apă bei, apă joci. Bă, genial, Da, deci a zis. deștept. Da, Vezi zice, că băi, Dănuț bă, știu Lupu ceva când juca seara, el- zice, nu ne-a dat, ne-am băut apă. Zice, apă bei, apă joci. Iar Dănuț Lupu când juca, frate, adică era ceva, avea niște din astea Bă, tu n-auzi că dumnezeiești. era la șpriț la Banatul, acolo era cu astea și a doua zi avea mici, se ducea, sta până la 3-4 dimineața, s-a dus pe teren, jucat zice că e nou născut. N-avea treabă adevărat. de Bogdan, doctore Coma, așadar, ci că nu sunt destule minute pentru Bogdan Comaroni într-o oră. Vezi? Nici ore în zi. Are vreun chip implantat deja Bogdan Comaroni? Ultima întrebare pe care să mă citesc. sunt plin de chipuri, deci nu... Ești o valoare națională, Bogdan Chip și Comaroni. baby. Și până data viitoare, marți, nu? Cel târziu o să ne revedem. Dacă mai vrei tu Marți. să ne spui ceva. Nu, deci Să eu nu zici spun că te țin că... după program.
Că lumea, păi da, mă ții că, uite, eu mă duc la niște amici într-o zonă și acolo deja mă așteaptă, fii atent, ți-am zis care am La descoperit amici acum. sau la mici? La mici sau Ți-am la zis amici? care ți-am descoperit ultimul vin de-mi place cel mai tare, deși nu că fac reclamă, că ar trebui, uite, dacă zic acum pe post, ar trebui să simtă și aia, bă, să trimită niște... Poți să faci, fă reclamă, vedem dacă îți trimite sau nu. E din Moldova, din Republica Moldova, de la frații noștri, că acolo sunt vinurile în care se lucrează cel mai puțin în ele, știi? Deci nu pun nici bisulfini, nici pastile, nici prostii de alea în exces și se cheamă Trei Mândre. Bă, Trei deci mândre. nu, Trei Mândre, deci le depășește pe aia Fata în iarbă. Știi că Fata în iarbă era la celebru cu Da. Grigorescu, cu aia tolănită. Ăla de-l bea și Băsescu. Rar când bea el vin, bea Fata în iarbă. Și mai era ăla cu fetele alea la horă, la care erau opt fete care dansau hora, știi, și le se spunea la vin 16 țâțe. Că erau alea nie și nu știu ce și săltau sâni așa și la o horă și la vin îi ziceau 16 țâțe. Acum, iată că moldovenii am descoperit un... Știi unde l-am găsit vinul? Ca dacă face reclamă să zicem Unde? peste tot. Nea Sandu Cocoșatul, știi că a plecat de acolo, de la unde avea el, Băneasa. din Unde s-a Băneasa. dus? Și de vreo 2 ani are în Dămăroaia, deci e la vreo 2 km, 3 de mine, Nea Sandu, și și-a deschis acolo pe aia lui cu tot, cu mici, cu toată faza așa și e singurul care are ăsta Trei Mândre, habar n-aveam de el și au zis, bă, zice, hai să vezi, bă, un vin de o aromă, o chestie de în viața ta n-ai văzut așa ceva. E scumpuț vinul, e adevărat că e orice vin bun, dar e absolut senzațional. Deci, dacă ăștia de la Vrânceni, parcă așa se cheamă Podgoria, ne ascultă, Din ar merge să Moldova. trimită și ei la frații lor de peste Prut, aici. Hai să-ți fac și eu un cadou. Maia Sandu a publicat adineauri acest sondaj comandat de Guvernul Moldovei către IMAS și îmi pare rău să spun, dar peste jumătate dintre locuitorii Republicii Moldova, adică 54%, se pronunță împotriva unirii cu România. În favoarea unirii se declară doar o treime, 33%. Da, Deci păi se restul- știa, adică e normal să fie așa, pentru din moment ce acolo e o populație care e rusofonă, rusofilă, Cea mai chiar. tare, 58% sunt împotriva NATO. Fii atent aici. 58%. Păi da, Împotriva NATO. dacă te duci la Chișinău, că toată lumea ce mamă, frații noștri de peste Prut, Chișinău, nu știu ce. Eu m-am dus la Chișinău pentru că m-am luat la Cricova, tot legat de vinul. Știi că ăia au tunelurile alea subterane, deci ajung la 100 de metri în adâncime, deci sunt... Acolo ne tuneluri. ascundem de AI, când o veni AI-ul peste noi, da? Nu mă, dar acolo mă gândesc să mergem când la 7 secunde, când e fără gravitație. Bravo, mă, Înțelegi? sau așa, da. Da. Tunelul, că acolo e și răcoare, mișto, avem Pe vin. 12 august, da. Bă, avem vin la dispoziție. La 100 de metri adâncime se face șampania, știi? Au și un coniac foarte bun al lor, divin, acolo. Și un oraș subteran pe nivelul, deci se merge cu autobuzul. Deci prin Măcar alea. dacă murim, să murim băuți bine, cu coniac, Da, cu și șampanie și cu vin. cobor la anumite stații. Oricând m-am dus acolo la Cricova, la băieții ăștia, mamă, să vezi și acolo cu degustări și mâncare moldovenească, cu totul. Deci e ceva fabulos. Am umblat prin oraș pe acolo, deci pe bulevardul principal, niște bănci amărâte cu niște rase, nimica cu astea. Era celebru magazin care pe mine nu mă interesează, Bucuria, cu ciocolate și bomboane de ciocolate, care vreau să spun că nici nu sunt cine știe ce, am mâncat și eu vreo 2-3, dar e isterie mare cu bomboanele Bucuria de acolo. Cred că nici moldovenilor nu le plac. Ți-am zis, centrul ăla e ceva, zici că ești la Cobadin în piață, deci în tot Chișinău, și toți aia care trec pe lângă tine vorbesc rusește, adică e sigur că dacă îl oprești pe unul și îl întrebi în românește, adică nu se ajunge chiar să nu-ți răspundă sau să nu știe, dar e normal, deci acest sondaj mi se pare absolut normal. Asta e, ce să-i facem? Da, într-adevăr. Hai, mai Bine, punem o Bogdan, dacă întrebare, mai vrei mai tu să ne punem o spui. întrebare ca să-ți termin rotund la și un sfert, poftim, să-ți dau bonus de la 4. Mulțumesc mult de tot. Mulțumesc din Păi din nu, da, suflet. dacă nu mai are lumea întrebări, nu mai gata, plec. Oh, păi nu, am 100 și ceva. Uite, acum le-am pus așa, într-o ordine, dar nu știu pe care, dacă zici că doar Dar una nu-mi la singură, una, una singură. nu-mi la una la care trebuie să vorbesc o oră acum. Nu, mă, nu. Nu, mă, nu.
Deci care ar fi pericolul acestor AI evadați? Adică care ar fi primul pericol pentru telesatori? Că rămân fără banii din bancă? Da, asta pentru mine, deci până la s-ar putea ajunge la chestii nucleare, la chestii în care ăștia vor optimiza în așa fel controlul asupra omenirii, că asta va fi faza, ele, inteligențele artificiale, într-un anumit stadiu, vor prelua controlul asupra omenirii, mai ales să-ți dai seama că ajung de miliarde de ori la un moment dat mai inteligente decât omul, decât fiecare individ, adică mult mai inteligente decât întreaga omenire la un loc. Ăla să spune că e un moment până acum de perspectivă, că o fi, cum zice Musk, 5 ani, că o fi mai mult, că se vor face reglementări sau nu, dar invazia asta pe care armata asta imensă de inteligențe artificiale care pot fi rulate local și autonom, adică izolate, antrenate și la rândul lor pot primi misiuni, iată, și optimizate, care nu neapărat să fie aliniate, să conțină problema alinierii, adică, repet, acea aliniere la normele morale, valorice și tot ale oamenilor. Adică, uite, îți dau un exemplu. Deci, de pildă, dacă ce înseamnă problema alinierii în vis-a-vis de ea? Eu dacă mă duc și îi spun unuia bă, baftă la examen și că du-te la examen și fă în așa fel ca să reușești, eu am niște chestiuni morale, adică eu nu pun în cap ideea că ăla se duce acum și să zicem copiază, trece și optimizează totul doar ca să obțină rezultatul. Adică îți pui problema că din punctul de vedere al omului, examenul respectiv e un examen fair, ăla spune toate cunoștințele pe care are, tot ce a învățat și în baza lor obține o notă. Asta e o problemă și când vii ca AI să se alinieze, adică problema alinierii, vrei să respecte aceleași norme, aceleași criterii valorice ca și omul. Ori în cazul acestui AI evadat, el a spart problema alinierii, adică el s-a dus să trișeze, să spargă baza de date și să vină cu rezultatele gata făcute, fără să le mai execute din acea bază de date. Asta este. Și atunci, odată cu punerea mai ales acestor agenți care se multiplică și se mutează, pentru că orice intervenție asupra codului sursă care e deschis de data asta, e ca Linux-ul, cum ar fi un cod deschis și care poate fi modificat și descărcat și pus de oricine, ele se mutează, adică în momentul în care ai intervenit asupra codului și ai făcut o mutație în acele AI și mai ales în momentul în care ele devin autonome, nu mai au problema alinierii și pot primi misiuni cât mai tâmpite și alucinante în partea celor deținătorilor agenților AI. Ți-am spus, pericolul e maxim și așa ca o primă fază și care se prevede că va fi din ce în ce mai des, cel puțin de la anul, folosit aceste agenții AI în hackereală și mai ales în domeniul bancar, în domeniul de înșelare a oamenilor prin diverse metode AI, adică de ăștia care se dau alte persoane, alte nu știu ce, care vin, șantajează sau fac anumite, cer bani în numele părinților, rudelor. Asta e o metodă. A doua este intrarea în sisteme, baze de date și spargerea și decriptări în sistemul bancar. Pot fi folosite în foarte multe situații și, repet, nealiniate la valorile morale ale omenirii, adică pot fi folosite în scopuri de șantaj, în scopuri de producere de fake-uri, inducere în eroare, multe la un loc la care omenirea nu e pregătită, pentru că nu oricine poate să zică, bă, eu sunt atât de sigur că gata, sau sunt foarte puțini cei care pot discerne la un moment dat între fake-uri și măsuri și alte chestiuni luate de AI. Asta mi se pare un pericol extrem și de-aia, repet, și cu asta închei, mi se pare că am depășit din nou, din punct de vedere tehnologic, relativ, încă un moment 9/11 în care până la urmă omenirea va fi specia subdominantă a acestui AI. Mulțumesc mult de tot, doctor Coma. Mă duc să dau piept cu cele 3 mândre. Deja la rece de multă vreme. Hai, v-am pupat. Mulțumim mult, distracție plăcută, noi rămânem aici la muncă. Mulțumim lui Bogdan Comaroni, dați like masiv în clipa asta lui Bogdan Comaroni și abonați-vă la canalul YouTube OTV sau YouTube OTV Classic sau desigur YouTube DDTV. Și acum îl vedeți pe celălalt star OTV de data asta în direct în studio, domnul Ștefan Jicol. Bună seara, maestre, bine ați revenit!
Mulțumesc pentru invitație la această onorabilă televiziune care este un templu al libertății de exprimare. O apreciez și o laud peste tot pe unde am ocazia, pentru că nici jurnaliști de calibrul lui Dan Diaconescu nu mai vedem. Pe piață au apărut tot felul de mitocani, de grobieni, de oameni lipsiți de orice maniere. Vedeți, Dan Diaconescu în fiecare seară vine într-o costumație impecabilă, își respectă toți invitații, nu le taie microfoanele, nu se compară departe de Gâdea sau de Anca Alexandrescu sau de oricine altcineva. Dar asta e ghinionul, că tocmai de asta nu lasă pe Dan Diaconescu să... Da, apropo de Anca Alexandrescu, cum vi se pare acest război fără precedent între domnia sa și, Călin Georgescu pe de o parte, alți suveraniști pe de altă parte? Ea în fiecare seară alimentează acest război, care altfel putea să moară după primele 24 de ore. Războiul putea să treacă în uitare. Aș vrea de data asta să fiu un apărător al lui Călin Georgescu, pentru că are și el calitățile lui indiscutabile și, din păcate, foarte mulți în spațiul politic românesc încearcă să-i fure potențialul ăsta electoral extraordinar și să se atașeze cu el și să-l folosească, să-l exploateze, să-l speculeze, să invoce tot felul de pretexte. Călin Georgescu a devenit în sine un brand electoral. Deci cine este cu Călin Georgescu sau cine îl scoate în evidență pe Călin Georgescu câștigă puncte electorale. Pentru că el a nimerit, cum spune o vorbă românească, ca musca în lapte, nu era pregătit să devină președinte și nici măcar mare candidat. Să ne aducem aminte că la alegerile din 2024, undeva prin alegerile au fost pe primul tur de scrutin a fost pe 24 noiembrie, undeva prin septembrie, Călin Georgescu avea 3%, era undeva foarte jos, nimeni nu își punea speranțe în Călin Georgescu și ce să vezi din jocul aranjamentelor care s-au făcut atunci la vremea respectivă, pentru că primul pas a fost făcut de PSD, care a scos-o pe Diana Șoșoacă astfel încât să rămână doar George Simion candidat. În proiecția lor, în proiectul lor era să ajungă Marcel Ciolacu cu George Simion în turul 2 și să se folosească schema din anul 2000 cu Ion Iliescu și Vadim Tudor, George Simion pe post de Vadim Tudor, care urma să fie tocat și distrus în turul 2 și să iasă Ciolacu. Și ce să vezi, a fost o conjunctură ciudată, deci liberalii s-au speriat că Diana Șoșoacă scoasă din cursă, știm foarte bine că a interzis-o Curtea Constituțională pe data de 10 octombrie 2024, deci George Simion rămâne singurul suveranist și atunci liberalii se gândesc și reactivează un al doilea suveranist astfel încât voturile pentru George Simion să se dilueze și să se împartă la 2 suveraniști și să nu rămână doar la 1, astfel încât să intre Nicolae Ciucă, care era candidatul liberalilor, să intre Nicolae Ciucă în turul 2 împreună cu Marcel Ciolacu, pentru că în orice calcul Marcel Ciolacu, cu un exponent al liberalilor sau din orice direcție, sau chiar și cu Mircea Joană, dacă ar fi intrat, ar fi pierdut. Marcel Ciolacu ar fi câștigat doar dacă intra cu George Simion, pe care l-ar fi clasat în al doilea tur ca fiind extremist, ca fiind nepotrivit politicii românești și să-l prezinte ca o spaimă extraordinară, ceea ce s-a și întâmplat mai târziu când s-au reluat alegerile în mai, când foarte multă lume l-a votat pe Nicușor Dan, doar ca nu cumva să vină extremistul și filorusul și eu știu toate etichetele astea cu care l-au demonizat pe Simion, total neadevărate de altfel. Așa, și iată că liberalii îl descoperă pe Călin Georgescu și încep să facă o campanie extraordinară și să aloce sume fabuloase în propaganda lui Călin Georgescu prin Kensington, o companie extraordinară de inginerie socială, care preia foarte multe site-uri, foarte mulți jurnaliști, și fac o campanie extraordinară lui Călin Georgescu, în condiții în care nimeni până atunci nu îndrăznise să se ia de Călin Georgescu, pentru că era o miză mult prea mică și nu merita să aloci muniție să-l distrugi pe Călin Georgescu. Gândiți-vă că la vremea respectivă erau în cursă Elena Lasconi, mai era și Mircea Joană, deci erau oameni de calibru mai mare. Elena Lasconi la vremea respectivă era președinta USR. Și iată că apare Călin Georgescu, care, ce-i drept în ceea ce îl privește, nu are fapte de corupție în spate, nu are chestiuni din astea dramatice sau
condamnabile care ar fi putut să-l îngroape în campania electorală. Și vin liberalii și îl ridică pe Călin Georgescu atât de mult încât Călin Georgescu ajunge primul. Așa, acum să ne întoarcem în zilele noastre. Că știți foarte bine, s-au anulat alegerile cu acel Marian Enache, care a fost dintotdeauna al Partidului Comunist, a fost în PSD deputat și senator de mai multe ori, vorbind de fostul președinte al Curții Constituționale, care a decis efectiv anularea alegerilor în 2024. Un pensionar fericit care acum are 22.000 de euro pensie pe lună ca recompensă pentru toate serviciile pe care le-a adus statului, inclusiv că i-a redat lui Traian Băsescu vila și sepepistul și mașina și secretara și tot ce mai are un președinte, inclusiv leafa de fost președinte, deși Traian Băsescu fusese dovedit în instanță ca fiind colaborator al securității și lucrase sub numele acoperit de Petrov. Deci, în zilele noastre, care mai este situația lui Călin Georgescu? Cineva l-a ținut în continuare cal pe Călin Georgescu, pentru că acea chemare a lui Călin Georgescu în fiecare săptămână la cu prelungiri de control judiciar la Buftea au fost foarte benefice pentru Călin Georgescu și pentru realitatea cu Anca Alexandrescu, care cumva avea acces în cercul lui Călin Georgescu și tot transmitea imagini și tot îl încerca să-l folosească ca transfer de potențial electoral. Pentru că ce să vezi, mai ales după candidatura la primăria Capitalei de astă toamnă, din decembrie mai exact, știți foarte bine că Anca Alexandrescu s-a înscris în cursa pentru primăria Capitalei în decembrie 2024. Mă rog, au mai fost atunci Băluță, a mai fost Ciceală, a mai fost Drulă și cu cine a mai fost de la Ciucu, de la Liberali, care a și câștigat. Și ce să vezi, Anca Alexandrescu a ieșit pe locul 2. Această chestiune de lansare a satelitului pe orbită, ca să folosim un termen așa din foarte, foarte cunoscut în știința politică, a fost declanșator pentru ambiția ei de a obține locuri politice câștigate. Dacă până atunci, în toată cariera sa, fusese consiliera mai multor lideri politici, stătuse în umbra lor, să ne gândim că a fost șefa de campanie a lui Adrian Năstase în 2004 împotriva lui Traian Băsescu. A fost formă șefa de campanie a lui Sorin Oprescu, a fost șefă de campanie la Victor Ponta, a fost șefă de campanie și purtător de cuvânt la Liviu Dragnea, a fost la Viorica Dăncilă. Deci, practic, ea a stat în umbră pe locul 2, având frustrările omului de loc 2, care, mă rog, e doar un tehnician și doar dă sfaturi și doar cumva este în umbră și nu contează. Și iată că a venit momentul cu plasarea sa pe locul 2, pentru că ea l-a devansat și pe Băluță. Deci pe primul loc a ieșit Ciprian Ciucu cu 36%, pe locul 2 Anca Alexandrescu cu 22% și pe locul 3 Băluță. Gândiți-vă că Băluță era cel mai bine cotat politician din București. Din motivul ăsta Băluță a fost desemnat de către PSD candidat pentru primăria Capitalei. Când s-a văzut Anca Alexandrescu pe locul 2 și că are un potențial extraordinar, toate frustrările ei din tinerețe sau de a sta în umbra unor lideri politici extraordinari și s-au aprins. Pentru că trebuie să știm, Anca Alexandrescu are o frustrare și prin prisma studiilor sale academice, să le spun așa, dacă pot fi numite academice. Pentru că, mă rog, a făcut în 1991, între 1991 și 1995, a făcut o școală superioară de jurnalistică, care a fost, mă rog, prima facultate particulară post-decembristă specializată pe presă scrisă și audiovizuală. Și a fost, ce să vedeți, cine a sponsorizat această școală superioară jurnalistică? Soros. Deci Anca Alexandrescu a fost bursieră și ajutată de Soros la vremea respectivă, vorbind de 1991. Dar această școală, în afară de câteva
somități, ce e adevărat, vorbim de colegi de-ai doamnei Anca Alexandrescu, absolvenți ai acestei școli superioare de jurnalism, printre care Robert Turcescu, Mihai Găinuș, Andreea Esca, Anca Alexandrescu, ea, adică, și mă rog, au mai fost Adriana Bahmuțeanu și tot felul de jurnaliști, mai mult sau mai puțin cunosc, Mara Bănică, Mihai Constantin de la Europa, Sabina Fati, mă rog, ea așa și să gândește să-și completeze studiile, dându-și seama că această școală superioară de jurnalism nu-i acoperă sub nicio formă CV-ul, care era destul de străveziu, destul de slăbuț, ea nefiind o somitate. N-aș zice o nulitate, deși aș putea să o spun fără nicio problemă, dar n-am zis-o. Și se duce mai departe să facă o superbă facultate și prestigioasă facultate înființată de Mircea Malița, facultatea ecologistă, Universitatea Ecologică din București, care este o bombă din toate punctele de vedere. Ce să vezi, chiar și la facultatea asta, doamna Alexandrescu a stat 6 ani să o termină. Deci facultatea asta la care nu se duce nimeni și oricum îți iei diploma fără nicio problemă, a fost făcută de Anca Alexandrescu în 6 ani. Bine, la vremea respectivă se făcea în 4. Nu era... Dar ea s-a gândit să o facă în 6, știți? Că, trebuia să aprofundeze mai mult dreptul de acolo. Și mă rog, am mai făcut un master la SNSPA, masterele ca masterele, știm foarte bine, a făcut un master între 2001 și 2002, nu se știe cum, pentru că ea nu terminase facultatea ecologistă ca să se ducă la master, dar, mă rog, pe același traseu al lui Ciolacu sau al lui Mihai Tudose sau alții mari lideri și mari politicieni. Pentru că concluzia mea, analizând acest personaj al societății românești, care a influențat foarte mult și uitându-mă la grobianismul ei, la vulgaritatea, la lipsa de tact, de asta vă spuneam, sunt diferențe de școli jurnalistice. Uitați-vă la Dan Diaconescu, cât de elegant, cât de atent este cu interlocutorii, cât de drăguț este, cât de nobil este în comportament și uitați-vă la grobianismul acestei doamne, care folosește fără niciun fel de probleme niște cuvinte înjositoare de mahala. Ea se dă că este fiica lui Horia Alexandrescu, ceea ce este foarte adevărat, dar mă rog, dacă nu zicem și la Horia Alexandrescu, taică-su a fost absolvent de Ștefan Gheorghiu, deci facultatea făcută de taică-su este Marea Universitate Ștefan Gheorghiu de Comunism, care scotea pe bandă, inclusiv în domeniul jurnalistic, niște tovarăși comuniști care erau niște țărănoi adunați după temiri unde, care erau instruiți la apelul bocancilor seara când veneau ei de la cine știe ce cooperativă agricolă de producție și li se dădea o diplomă. Deci este dintr-o familie nobilă, extraordinară, se vede în exprimarea dumneei, ca să folosesc niște eufemisme, să nu-l amendeze CNA-ul YouTube-ului pe domnul Dan Diaconescu să-i fac rău. Și ce s-a gândit această doamnă când s-a văzut atât de valoroasă și de ce a devenit valoroasă? Pentru că George Simion a pus-o candidat din partea aurului. Acolo este o altă conjunctură. George Simion și-a făcut doar jocul lui de politic, pentru că George Simion n-ar fi vrut nici să câștige primăria Capitalei, nici să o piardă. Nu vrea să o câștige pentru că primarul general al Capitalei este dependent de guvern și își dădea seama George Simion cu aurul său că orice candidat din partea aurului ajuns primar general va fi sabotat de guvernul României și toată lumea o să zică uite ce prost conduce aurul și fără să-și mai dea seama că în spate există un sabotaj din partea guvernului. Deci George Simion nu vrea să aibă un candidat. Din motivul ăsta m-am contrazis și cu Sorin Constantinescu, că el a avut o dispută cu George Simion, că de ce o pune pe Anca Alexandrescu. Și eu am explicat fără să mă consult cu George Simion, deși am contacte cu George Simion și e un tip extraordinar de deștept și ai ce să conversez cu el. Și i-am explicat, George Simion nu vrea să aibă nici candidat